Mă numesc Doru, am venit din Dublin, Irlanda. Am fost recomandat de prietenul meu din Australia să vin pentru implantul și am fixat dantura cu zirconia. Mulțumesc staffului, mulțumesc doctorilor, managerilor, tuturor care au fost în jurul meu și m-au ajutat. Mulțumesc lui Mona. Recomand ca toți cei de la Dublin să vină la clinica Prof Clinic pentru a fixa implanturi, dantura, pentru ca să aibă un aspect comercial. Au o organizare foarte bună pentru că hotelul e free, transportul este gratuit. You bring to hotel and back to clinic. Thank you very much for everything.